Această șenilată, care poate găzdui doi paramedici și o persoană care are nevoie de ajutor, poate ajunge acolo unde ambulanța SMURD întâmpină dificultăți. Este un ajutor prețios pentru cei peste 300 de medici aflați la datorie zilnic în stațiunile de pe litoral. Medicii și paramedicii de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență Dobrogea și-au împărțit cei peste 100 de kilometri de plajă și supraveghează sănătatea turiștilor din punctele de prim ajutor. Dotările sunt specifice unei ambulanțe normale, defibrilator, deci tot instrumentarul necesar acordării primului ajutor medical de specialitate. Un punct de prim ajutor de acest gen poate găzdui în mod normal o singură persoană, însă se poate acorda asistență simultan și pentru doi oameni, ținând cont că ambulanța SMURD este staționată permanent lângă cort. De-a lungul litoralului sunt amplasate 8 astfel de corturi. Turiștii pot primi asistență medicală în unul dintre punctele de prim ajutor de pe litoral, cum este acesta la care mă aflu eu. Astfel de centre mai sunt amplasate în stațiunile Mamaia Nord-Năvodari, Eforie Nord, Costinești, Techirghiol, Vama Veche și Corbu. Dacă este un punct al pompierilor aici, cu atât mai mult ne simțim mai în siguranță. Avem salvamari, avem pompieri, avem distanță socială, avem umbrele, avem atmosferă, ce să ne mai lipsească. Insolațiile, arsurile solare, stările de rău cauzate de expunerea îndelungată la soare, dar și cazuri banale precum înțepături, sunt doar o parte din provocările cu care se confruntă în fiecare zi personalul medical de la punctele de prim ajutor. În prima lună au avut nevoie de asistență medicală 769 de persoane. Cele mai multe cazuri s-au înregistrat în stațiunea Eforie Nord, peste 100 de cazuri, urmată fiind de Costinești și de Mamaia, aici la cortul de prim ajutor unde suntem, având nevoie 49 de persoane de asistență medicală. De la începutul verii, pompierii au desfășurat misiuni în urma cărora aproape 800 de persoane aflate în dificultate au avut nevoie de ajutor medical, dintre care 313 au necesitat transportul la spital.